Bun găsit, dragi scorpioni, la bonusul lunii martie. Voi începe mai întâi în a transmite mesaje din oracolul îngerilor ce vor îngerii tăi să afli. Toată îți reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în acest semn zodiacal. Haideți să vedem, dragii mei, mai întâi această ghidare spirituală din oracolul îngerilor pentru tine în luna martie. Wow, avem așa două mesaje care s-au întors din pachet. Primul mesaj transmite și spune un nou partener. O întâlnire întâmplătoare nu este o greșeală. Este orchestrată divin ca un catalizator pentru a pune roțile în mișcare, astfel încât rugăciunile tale să dea rod. Acordă mare atenție oamenilor noi pe care i-am trimis în viața ta. Îi vei recunoaște prin senzația de familiaritate, de confort și de siguranță. Wow! Îngerii, suflet drag, anunță un nou partener în viața ta. Dacă, de exemplu, ești un scorpion singur, trebuie să prestezi atenție persoanele noi pe care aceștia spun că ți-a trimis în viața ta. Acordă acum mai mult ca oricând tuturor sentimentelor pe care tu le simți, dacă sunt sentimente pozitive, dacă tu ai sentimente de ceva familiar în viața ta sau de siguranță, pentru că aceea este persoana care ție ți este destinată, care ție ți este menită să fie alături de tine. Familie. Această situație își are rădăcinile într-o experiență emoțională cu un membru al familiei pe care îl poți ajuta să înțeleagă și să se vindece. În gând și în inimă înconjoară acea persoană pe tine și experiența cu o lumină albastră liniștitoare și cu mulți îngeri. Fii deschis către darurile cuprinse în această situație și simte pacea lăuntrică. Suflet drag, dacă există în prezent o anumită persoană cu care tu poate ai, nu știu, o grijă, poate porți o anumită îngrijorare în legătură cu acel suflet la care tu ții foarte mult și care se pare că această persoană poate să fie din familia ta, trece prin anumite, poate trece această persoană printr-o perioadă foarte grea, dificilă, poate are probleme de sănătate. Este foarte bine, spun îngerii, să înconjori acel suflet într-o lumină albastră, trebuie să fie liniștitoare, în gând și în inimă, să cere ajutorul îngerilor ca această persoană să fie sub protecția lor, să primească ajutor, să primească sprijin, pentru că această situație, aceștia spun că își are rădăcinile într-o experiență emoțională. Deci tu apari sub această conexiune emoțională cu un membru din familia ta. Este ca și cum că tu ai o legătură foarte profundă cu acest membru din familie pe care trebuie să-l ajuți să se vindece, să iasă din această încurcătură, din acest carusel emoțional în care se află. Haideți să vedem acum, dragii mei, cu energia tarotului spiritual al îngerilor. În continuare mesaje pentru tine, mă concentrez în acest moment. Pachetul este pregătit, dragii mei, să vedem acum primele mesaje. Începem așa cu prima carte. Aici este vorba despre cavalerul de apă sau cavalerul de cupe, cum mi se mai spune. Deci prima carte întotdeauna reprezintă în esență semnul tău zodiacal, dragă Scorpion, cum se întâmplă și acum în prezent. Dacă tu observi cu foarte mare atenție, în jur există foarte multă apă. Dacă tu vezi apa nu este foarte liniștită, sunt acolo, se formează anumite valuri, în spate pare, nu știu, pare să fie o anumită furtună. Deci cumva se poate observa ca și cum că se întrezăresc razele soarelui. Deci ceea ce înseamnă că aici în primul plan pentru tine
Tarotul arată că ești pe cale să treci printr-o situație pe care tu reușești să o lași în urma ta și mai apoi să te poți deschide cu o perspectivă mai înaltă, mult mai pozitivă pentru sufletul tău, pentru viața ta. Aici, cartea aceasta anunță o posibilă propunere de căsătorie pentru unele suflete și acest lucru este un aspect foarte pozitiv. Dintr-un alt punct de vedere, pentru o altă categorie, poate să fie vorba despre faptul că te vei îndrăgosti de cineva anume sau că vei primi răspuns favorabil în privința situației tale emoționale, ca și cum că va fi răspuns pozitiv din partea celelalte persoane și această mare posibilitate aceea de a-ți pune balanță, adică echilibru în viața ta sufletească, care până acum, până în prezent, se pare că a fost destul de, nu știu cum să zic eu, a fost destul de dificilă. Avem forța, cartea cu numărul 11 pentru tine, de fapt aici vine sub influența arhanghelului Ariel, exact așa cum îi se spune. Legătură importantă cu semnul Leu pentru zodia Scorpion. Poate să fie acest semn zodiacal sau poate să aibă legătură această carte cu tot ceea ce prezintă pentru tine în următoarea perioadă. Tu ești un suflet puternic, clar, 100%. Tu ai reușit să creezi ceva în viața ta, ceea ce puțini oameni poate că au reușit până în prezent. Te faci remarcat și te faci cunoscut întocmai pentru felul tău de a fi, pentru forța ta, pentru energia ta și nu în ultimul rând pentru înțelepciunea de care tu dai dovadă, dar atenție foarte mare la încăpățânare, pentru că această carte poate să ne vorbească inclusiv despre persoane foarte încăpățânate care greșelile, dacă le putem numi în felul acesta, ele au venit întotdeauna doar din acea încăpățânare. Dacă tu n-ai fi pus acea încăpățânare în față, poate că te-ai fi putut elibera mai devreme de foarte multe obstacole și probleme provocate, să spunem, în urma acelei încăpățânări. Forța te dezleagă, forța te întărește, forța te ajută să nu te mai judeci atât de aspru pentru cine ești tu, pentru ceea ce tu ai reușit să creezi în viața ta până astăzi în prezent. Este o perioadă în care în luna martie pur și simplu ți se deschid larg aripile și acest lucru înseamnă că tu vei putea să zbori, vei putea să te miști în consecință cu mai multă libertate și fără niciun fel de sentiment de vinovăție. Ai numărul 11, poate printre noi avem persoane care puteți să aveți o legătură foarte importantă cu numărul 1, 2 sau 11, după cum această vibrație ne arată. Doiul de aer, suflet drag, aici vedem ceva care la nivel mental va fi pus pe pauză, ok? Poate să fie, dacă vine de exemplu cu influența trecutului, foarte posibil ca tu să te retragi dintr-o anumită conexiune cu cineva. Este momentul acela în care pur și simplu spui în ordine toate gândurile posibile, ai nevoie să înțelegi, ai nevoie să intri mai mult în profunzime. Totul vine puternic marcat de necesitatea în același timp de a lua o hotărâre, pentru că această carte spune luna martie vine la pachet cu anumite descoperiri care ți este dat pur și simplu să le cunoști, în special pentru acele persoane care s-au prefăcut pur și simplu că nu era realmente o problemă, în care de fapt problema a existat și a fost întotdeauna acolo. Acum eu sunt sigură că sunt foarte multe aspecte pe care tu vei reuși să le înțelegi, conform, bineînțeles, mesajele se vor transmite. Treiul de cupe, o sărbătoare.
urmează o sărbătoare foarte mare în familia ta, o nuntă, o naștere, un botez. Această carte spune: ai cu siguranță mai multă nevoie de a petrece timpul, a simți plăcerea și, bineînțeles, a-ți urma pasiunile și tot ceea ce pe tine la nivel sufletesc te interesează. Luna martie, suflete dragi, anunță. Deci acest lucru înseamnă că toate aceste evenimente, ele pot să aibă loc în maxim 3 luni, adică ceea ce înseamnă martie, aprilie, luna mai. Deci, cu siguranță, urmează o perioadă de o mare deschidere cu treiul acesta de cupe și, încă o dată, ceea ce vreau să menționez la zodia Scorpion, nuntă. Deci aici tarotul vorbește foarte clar că la nivel personal, în special pentru scorpionii singuri, acest an sau această perioadă este una marcată foarte puternic de evenimente care ele vor veni și care ție la nivel personal îți vor marca pe de-a întregul viitorul evoluția. Și dacă avem treiul acesta de cupe, avem o confirmare foarte clară a rapidității, a modului cum se vor desfășura toate lucrurile în viața ta și, bineînțeles, prin faptul că tu în același timp, suflet drag, vei descoperi tot ceea ce tu ai nevoie. Wow! Și aici avem cartea cu numărul 16, care în acest tarot se numește Experiența vieții, care vine sub prezența Arhanghelului Chamuel, care acesta este considerat a fi îngerul dragostei al sufletelor pereche și în special el se ocupă legat de acele lucruri care ne-au lipsit atât de mult în viață sau pe care, să spunem, le-am considerat a fi pierdute sau, de exemplu, dacă nu ai găsit sau nu ai avut viziunea unei căi. Arhanghelul Chamuel este cel care te conectează la adevăr, cel care întotdeauna îți va aduce situațiile potrivite în viața ta și aici această carte încă o dată pune foarte mult accentul printr-un eveniment la zodia Scorpion foarte semnificativ, important, care vine cu o puternică revelație de tot ceea ce tu ai nevoie să schimbi și încă o dată, suflet drag, se pune foarte mult accentul și spune este timpul să zbori. Da? Zburatul acesta este într-un mod metaforic pentru că a zbura înseamnă a-ți extinde posibilitățile, a conștientiza că locul respectiv în care tu ești în acest moment este doar o anumită extensie, este doar o anumită energie și că pământul acesta este vast, că sunt atât de multe locuri și că se pot manifesta atât de multe situații care te pot ajuta ca tu să te dezvolți în sensul la care tu te gândești. Deci se pune foarte mult accentul, suflet drag, pe această vibrație a vieții tale și a tuturor experiențelor, pentru că avem treiul acesta de aer. Da? Deci aici putem să vedem că luna martie în același timp servește pentru ca tu să dai drumul și să-ți iei timpul acesta pentru a însănătoși, pentru a ierta, pentru a elibera și pentru a scoate din adâncul sufletului tău toate acele tristeți sau toate acele situații acumulate în timp. Da? Deci aici avem treiul de spade atunci când apare, poate să vorbească despre o separare care la zodia Scorpion a fost foarte, foarte dificilă, de tolerat, poate de a accepta din partea ta, poate să aibă o influență foarte puternică asupra trecutului tău și a lucrurilor din trecutul tău pe care tu trebuie să le înțelegi. Și după aici avem asul de cupe, suflete dragi. Deci aici avem cu siguranță o activare
a unui nou început de care tarotul îngerilor vorbește foarte clar de ceva care va intra în mare forță pentru tine și care, bineînțeles, te va conecta la ceea ce te ajută pe tine să crești, să te dezvolți. Mai poate să spun această carte că este foarte posibil să fie vorba despre o nouă casă, un nou loc, acolo unde tu prosperi, acolo unde tu te dezvolți, acolo unde tu crești. Pregătirea, deci tu trebuie să-ți imaginezi așa, suflet drag, că este doar o chestiune de început și că toată această situație pune foarte mult la încercare curajul tău. Și noi știm la Scorpioni că Scorpionului nu îi lipsește curajul atunci când vine vorba să facă unele schimbări. Deci dacă ceva ție nu-ți lipsește, este curajul. Da? Deci tu nu duci lipsă de curaj. Doar atât că tu poate ai prea multă încăpățânare în tine și acolo trebuie să rezolvi puțin situația. Trebuie să știi că dacă tu ai ales un anumit timp să rămâi în această vibrație, pentru că asta mi se transmite, nu te îngrijora, pentru că în curând vei înțelege motivele și în curând timpul acesta va servi pentru ca tu să însănătoșești tot ceea ce tu ai nevoie în viața ta, dar încă o dată se pune foarte mult accentul, suflete dragi, pe o persoană care apare cu asul acesta de cupe și cu forța și cu treiul acesta de cupe. Deci încă sunt anumite elemente pe care tu trebuie să le înțelegi pe parcursul lunii martie sau, de exemplu, a modului cum toate situațiile se vor desfășura în viața ta. Trebuie doar atât să ai încredere. Să vedem acum din oracolul răspunsurile îngerilor tăi, alte răspunsuri din partea îngerilor. Aceștia spun să pui întrebări îngerilor. Întreabă-ne de orice fel de lucru pe care te frământă în acest moment. Nu uita că suntem mereu la dispoziția ta și întotdeauna încercăm să-ți dăm cele mai bune și cele mai potrivite răspunsuri cu putință. Dar câteodată tu uiți să ne întrebi și câteodată uiți să vorbești cu noi. Parcă uiți complet de existența noastră, spun îngerii, suflet drag, da? Să crezi mai mult în îngeri, pentru că acesta este timpul perfect de manifestare pentru tot ceea ce tu în esență îți dorești, suflet drag. Faptul că tu te vei conecta la un timp divin perfect. Iar acum să vedem cu oracolul cristalelor, un cristal norocos pentru tine, da? Din oracolul cristalelor de apă, wow, pământ, reciful de coral, da? Deci privește, mi-aduc aminte foarte clar că acest cristal a mai căzut încă unui semn zodiacal de apă ca și al tău. Cred că, dacă bine mi-amintesc, cred că a fost semnul racului. Și după cum ai văzut, foarte multă apă în jurul tău. Deci, reciful de coral, element de pământ, cristalul de protecție, cristalul de manifestare, cristalul de putere care ți este transmis în această lună de primăvară. Suflete dragi, am ajuns la finalul acestei citiri. Dacă ți-a plăcut, poți să dai un like, apreciez din suflet și comentariul tău. Mi-ar plăcea să aflu ce părere ai tu privind această citire, dacă ai rezonat sau nu cu ea. Vă mulțumesc din suflet, dragii mei, că distribuiți acest material. Te invit să te abonezi, apasă clopoțelul sau alătură-te ca membrul canalului. Vă iubesc, vă îmbrățișez pe fiecare în parte și să ne vedem cu bine la o nouă citire. Numai bine, dragii mei!